Bă-te un urmă! Înțelege, bă! Bă-te un urmă! Nu-i cu scandalul ăsta, bă! Ieșiți, bă! Ieși afară! Ia mână de pe mine! Ia mână de pe mine, am zis! Bă! Nu vine de... Ia mână de pe mine! Treci, frate, treci de mai aici. Ia mână de pe mine, stai jos! Stai jos, mă, că e nebun! Bă, micuțule, stai jos, am zis! Băi, tărzărel, stai mai jos! Băi, de-mă, băi, micuțu, că să fac gluțul ăsta, guler! Stai jos! Stai jos și tu! Treci mai așa! Treci, mă, mai așa, ce... Ce te enervezi așa? Treci, mă, mai așa, am zis! Hă? Treci, mă, mai așa, mă! Mă, roagă-te pentru viața ta, mă, roagă-te pentru viața ta. Asta la vista, baby. Ai înțeles, nu? Ai înțeles, nu? Stați așa! Cine ești, mă? Ce cauți, mă, tu aici? Cine ești? Cine ești, mă? Ce cauți, mă, aici? Zi-mă cine ești! Spune-mă! Cine ești, mă? Hai, mă, dă-i drumul. Dă-i drumul, n-auzi? Hai să locurile, hai! Mihăiță, oamenii ăștia o să-ți facă rău, te rog, hai! Mă, viu acum! Acum! Nu e nimeni. Au luat-o. Am auzit gălăgie aici. I-am văzut pe ăștia doi întinși. Și nu știu, m-au lovit și pe mine. Nu mai știu nimic. Fata nu mai e. Și puștiu? Aici. Pe tine te căutau. De unde știi? Am auzit vorbind.